Hai salut, eu sunt Gigi. Băi frate, nu știu cum e acum pentru voi, dar pentru mine Crăciunul era o perioadă din an specială, fantastică, cu un aer de poveste. Crăciunul însemna zăpadă, colinde, mirosul de cărbune ars și funiginea din aer. Toate creau acea atmosferă specială. De-abia așteptam să podobim bradul, să ascultăm cântecele și colinde, să primim câteva ciocolate, portocale și banane și, bineînțeles, să-l călărim pe Ghiță. Până semna, pentru că acea magie s-a pierdut undeva pe drum, cel puțin pentru mine. Acum Crăciunul e doar o altă zi, nimic special, și pe an ce trece devine din ce în ce mai mult o formalitate. O zi fără farmecul de altădată. Sunt multe sărbători de Crăciun din copilărie pe care mi le amintesc și acum, dar dintre toate una mi-o amintesc de parcă a fost ieri. Înainte să trecem la poveste, îmi puteți da o mână de ajutor. Apăsați butonul subscribe sau abonare dacă încă nu ați făcut-o și lăsați un comentariu cu m-am abonat. M-ar ajuta foarte mult. Dacă sunteți deja abonat, dați un like, un share, lăsați un comentariu. Împreună am ajuns până aici și vă mulțumesc din suflet pentru susținerea continuă și împreună vom ajunge și mai departe. Și cum vă spuneam, acest Crăciun a fost diferit. Eu și Senciuc, de obicei, de Crăciun eram acasă, în familie. Dar în acel an, Milica ne-a invitat la el. Pe lângă casa din cartier, mai avea o garsonieră într-o zonă rezidențială, închiriată unui grec, student la medicină. Și cum ăsta de sărbători pleca în Grecia, casa era liberă. Hai băieți, mergeți cu mine, ne distrăm o săptămână. Nu știu, Mili, să vedem. Haideți mă, vorbesc eu cu maică-ta, îl conving eu și pe tatu. Sunteți băieți mari acum. Cât ai, Gigi? 12 ani? 11, Mili. Noi acum puneam în balanță, știam că grecul era plin de bani. Avea calculator, video și tot felul de jocuri. În plus, eram cu Milica, îl cunoșteam de o viață. Pe de altă parte, pierdeam călăritul lui Ghiță. Joaca cu prietenii de acasă și mersul cu colindele. Asta ne reținea cel mai mult. Bă, Gigi, pierdem o groază de bani, mă. Da, mă, știu, ne mai prindem 4-5 zile după Crăciun. Tot mai facem ceva. Ne hotărâm să mergem cu Milica, urma să ne întoarcem a doua zi după Crăciun, pe 26. Pierdeam noi câțiva biștari, dar o săptămână ne jucam pe calculator. Ne-am gândit că e o afacere destul de bună. Zis și făcut. Ajungem noi la garsonieră, ne arată Milica calculatorul și videoul și ne punem pe treabă. Ne jucam toată ziua calculatorul și ne uitam la wrestling pe video. Nu wrestling-ul la real. Ăla au cascadori, dar noi chiar credeam că e pe bune. Atunci am jucat prima oară Heroes of the Magic 2, un joc strategie pe turnuri. Milica era nebunit după el. Am continuat să-l jucăm cu Milica și Morloc cu mulți ani de atunci. Era o adevărată rivalitate între noi, era jocul nostru preferat. Și așa au trecut 4-5 zile. Până când, cu vreo 2 zile înaintea Crăciunului, apare Milica cu un brad mare în brațe, luminițe și globuri. Hai băieți, să împodobim bradul. Gata, Mili, acum venim. Aranjăm noi bradul, îi punem instalația, globulețele, afară încep să se ningă liniștit, cântăm și câteva cântăcele, totul era minunat, atmosferă de poveste. Vedeți băieți, așa se creează amintirile. Ziua asta ne vom aminti mulți ani de acum încolo. Și a avut dreptate, a fost o zi magică pe care am încheiat-o cu câteva filme de acțiune și de Crăciun. Ne-am trezit a doua zi, era ajunul Crăciunului. Primește Milica un telefon. Bă băieți, am vorbit cu Cioara, trece pe la mine în câteva ore. Vrea să ne vedem cu Frasul și Electra la un pahar de vorbă. Ăsta, Cioara, era un prieten de-al lui Milica de acolo, din zonă. Mai avea un frate mai mare. Electra era o grecoaică plină de bani, studentă la medicină cu grecul. Frasul ăsta tot încerca să se bage pe asta. Bine, Mili. Păi nu veniți și voi cu mine? Nu, Mili, stăm aici, ne jucăm un Heroes. Hai, Senciu, că nu stăm mult. Are ăsta și video și PlayStation. Are jocuri mai tari ca astea. Ne hotărâm să mergem, ajungem acolo, intrăm în apartament. Milica avea cheia lui, dată de Electra. Hai că întârzie puțin ăștia, băgați-vă în joc. Ne jucăm noi acolo ce ne jucăm, ne bagă Milica și un video cu wrestling, ăștia nu mai apăreau. Hai băie să bem un pahar de bere. Ne pune Milica jumătate de pahar când apar și ăștia la ușă. Ce ați făcut, mă? Ați fost la colindat? V-ați pierdut prin București? Nu mă, Mili, ăsta cu malaca lui, a dus-o la restaurant, i-am așteptat până acum. Păi nu știi că rabatează mult? Intră Cioara, intră și Frasul cu Electra, o matahală la vreo 150 de kg. Ăsta uscat de-l bătea vântul pe stradă. Dar știți cum e, unde dragoste nu e, ba nu e regele. El e Gigi, el e Senciuc, prietenii mei din cartier. Dar ați luat-o cu berea așa de mici, trebuia să le dai un pahar cu lapte cald. Ia uite, ăla micul cât are, 7 ani? Ăsta Cioara era mai miștocar de fel, mai pus pe Caterinca. Eu nu zic nimic, Senciuc se uită câteva secunde la el, îl salută precum Mr. Bean și zice Fuck you. Ăsta rânjește, își trece degetele prin păr, îți place de mine? Hai să-ți dau un pupic. Izbunim toți în râs, toți mai puțin Senciuc. Se înroșește la față și începe să-i dea pumn lui Milica. Îi dădea pumn și se uita la Cioara. Hai că știu că sunt drăguț. Senciuc mai tare. Milica și râdea și se ferea de pumnii lui Senciuc. Dar ce-ai cu mine, mă? Am zis eu ceva? Se oprește Senciuc și ne ducem la PlayStation. Ăștia deschid o sticlă de vin și discutau de ale lor. La vreo jumătate de oră așa se ridică Electra. Hai ursuleț, facem o plimbare. Gata, plecați? Hai mai stați, abia ați venit. Lasă-i că au treabă, nu vezi ce îndrăgostiți sunt. Se ridică și Frasul, malaca rângea, el nu prea. Pleacă ăștia, noi ne-am realizat atunci, dar ca orice în viață totul se plătește. Și acum malaca și era plata, ursaica era în călduri. Milica, mai stați, nu? Hai că mai stăm puțin, dar să mă duc să iau o sticlă de vin. Gigi, ce suc beți? Cola, Fanta, ce găsești, Milica? Hai că vin cu tine.
Deschid ăștia ușa, se auzeau colindătorii pe hol. Dar nu orice fel, era un cor. Trebuia să marchez cu banul la ăștia, erau vreo 10-15. Bă, băieți, nu deschideți ușa, mă. Da, Mili, da. Mai bine o închideți până venim noi, are 3 încuieturi. Bine, Mili. Pleacă ăștia, închid eu ușa, dăm volumul la televizor la maxim și ne punem pe jucat. La vreun sfert de oră așa, un ciocănit în ușă. Ai închis-o bine, Gigi? Da, Senciuc, n-au cum să deschidă. Dăm și drumul la o combină cu muzică, nu se mai auzea nimic. Mai trec vreo 20 de minute, ce zic? Bă, ce fac ăștia? Nu mai vin? Dau sonorul mai încet, ciulesc urechile și aud încet. Gigi! Senciuc! Bă, deschideți ușa! Parcă se aude ceva, Senciuc. O fi ăia cu colindu. Mă duc la ușă, pun urechea, era Mili, țipa disperat. Deschid ușa, ăștia speriați și roșii la față. Sunteți bine, Gigi? De ce n-ați deschis? Păi n-ai zis să închidem ușa? Da, băieți, pentru ăia cu corul. Dar nu pentru noi. Stăm de jumătate de oră aici. Am crezut că durează până veniți. Am luat de aici, de jos, din bloc. Mă dor mâinile de cât am bătut în ușă. Cioara vrea să se urce pe burlan. Am zis că ați pățit dracu ceva. După 10 minute râdeam toți. Milica povestea mereu întâmplarea asta. O poveste de Crăciun. A doua zi am plecat acasă. Am mai prins câteva zile de colindat. Și, per total, și eu și Senciuc ne-am bucurat că am ales să mergem la Milică. Frasul lui Cioara a mai umblat câteva luni cu Malaca. Până l-a lăsat asta. A găsit pe altul mai dispus să o îmblânzească. Dacă v-a plăcut povestea, nu uitați să dați un like, un comentariu și un share. Și subscribe dacă încă nu v-ați abonat. Apăsați și clopoțelul pentru notificări. Ce putem învăța din această poveste? Păi, în primul rând, Crăciunul e magic, sau ar trebui să fie. Vezi ce faci pentru bani, nu totul are un preț. Și cel mai important, wrestling-ul e fake, frate, crede-mă pe cuvânt. Vă doresc tuturor Crăciun fericit și sărbători minunate alături de cei dragi. Până data viitoare, cheers!